la Psihologi la cafea cu Cristina Ursu și Lucian Negoiță, podcastul educațional care aduce psihoterapia mai aproape de tine. În episodul de astăzi, tulburări de comportament alimentar, bulimia. Lucian, bună din nou! Mă bucur să ne revedem astăzi pentru un subiect pe care l-ai propus tu și care mi se pare foarte interesant, tulburare de comportament alimentar. Bună, Cristina! Cum de te-ai gândit tocmai la subiectul ăsta? Pentru că mi-e foame. Ok. Pentru că sunt pofticios și uneori nu rezist ispitei. Doar că nu este o tulburare totuși, nu? Ea poate să devină o tulburare dacă nu e așa, greutatea mea crește și dacă nu mă mai încap hainele și dacă devine singura plăcere în viața mea. Corect. Mâncatul. Corect. Care ar fi momentul în care putem considera că, într-adevăr, o alimentație ajunge să fie tulburare și nu strict alimentație? Pentru că, până la urmă, nu mâncăm doar ca să trăim, mâncatul este și o plăcere și e normal să fie așa. Cred că trebuie să privim și cultural aceste aspecte. Poate în Samoa, acolo cultural ar fi, să spunem, normal să ai o greutate peste medie diferențiate de normele europene. Acolo ar fi ok să fie așa rubensian, mai rotunjor. Pe când în cultura noastră, mai nou de vreo 20-30 de ani, datorită și mass mediei, trebuie să fim cât mai fit. Pe de altă parte, dacă este să ne uităm la cum făceau sau cum fac părinții, bunicii, străbunicii și cum au făcut foarte mult timp, mâncatul și gătitul și pusul pe masă și îndopatul este o dovadă de afecțiune, de grijă, de iubire. Pentru că ne arătam afecțiunea, mai ales în vremurile nasoale prin care a trecut România mulți ani. Faptul că am ce să pun pe masă este o dovadă de iubire și faptul că celălalt mănâncă este o apreciere pe care mi-o aduce mie și o întoarcere a iubirii până la urmă. Într-adevăr, ai punctat bine, coborând de-a lungul istoriei neamului nostru, am avut de-a face și cu foametea și au fost vremuri în care copiii mureau fiindcă nu aveau ce să mănânce. Și dacă ne referim la Marea Foamete de după cel de-al doilea război mondial, la fel acolo sunt traume colective prin care bunicii noștri au pus așa presiune pe părinții noștri să mănânce ca să trăiască, să fie sănătoși, după care au apărut și aceste forme de manifestare ale iubirii și ale ospitalității, punând pe masă cât mai multe, chiar obligând, nu-i așa, oaspeții, musafirii, invitații să mănânce. Sarmale. Era o poză la un moment dat, noi avem ceva cu sarmalele, era o poză la un moment dat pe Facebook că te duci în vizită la cineva și zice, hai să-ți dau niște sarmale. Nu, am mâncat destul. Hai că de-abia le-am făcut, sunt proaspete. Nu vreau, sunt sătul. Bine, atunci îți pun la pachet? Da, punem la pachet. Nu-ți pun la pachet că se răcesc. Bine, atunci punem una acum. Nu înțelegi nimic din una, îți pun 7. Exact. Ce ne-am face fără sarmale. Din nou o presiune culturală, suntem și destul de submisivi și uneori acceptăm așa. Acceptăm fiindcă ne este rușine să refuzăm. Să spunem nu, fiindcă ne este teamă ca celălalt să nu se supere pe noi și să nu ne mai invite. Da, pentru că asta este o altă chestie. Românul este genul ăla de persoană pe care dacă nu-l inviți se supără și dacă îl inviți oricum nu vine. Dar revenind un pic la sarmale, culmea... Ai o obsesie, Cristina. Am o obsesie, astăzi. poate o să-ți povestesc de ce cu sarmalele astea, dar culmea, parcă punem foarte mult accent și pe tot procesul de gătire. Dacă stai să te gândești, mâncărurile tradiționale românești durează o groază să faci niște cărnați în casă, să faci o piftie care trebuie să stea să se întărească, să faci sarmale, cozonacul nu mai vorbesc, pentru că frământatul efectiv cu mâna în ceaunul respectiv trebuie făcut timp de 3 ore, 3-4 ore. Înainte nu mergeai la sală, te ocupai, în special femeile, nu? De aceste procese. Da, mâncarea dura mult în sine.
Acum cred că fiecare dintre noi și ascultătorii noștri pot un pic să scaneze ce preferințe culinare au, ce le place să mănânce, când le place să mănânce. Una e să mănânci dimineața niște proteine, să spunem, și alta seara, sau dulcele ăla, celebru dulce. Dacă sunt motivații conștiente sau motivații inconștiente. Dacă până acum am punctat cât de mult ne influențează familia de origine, obiceiurile alimentare, să nu uităm presiunile acestea, dacă o iubești pe bunica, mănânci tot. Aoleu, nu te ridici de la masă până nu termini de mâncat? Așa, sau nu-ți lăsa norocul în farfurie. Vai de mine, da. Învățăm vinovăția în jurul mâncării atât de mici. Din păcate, sunt și alte nevoi care stau uneori în spatele mâncatului compulsiv ca adulți și începem să ne uităm așa către deprivări, către acele momente în care mă simt singur, singură. Când pierd controlul și mâncatul devine singura modalitate prin care reușesc să recapăt controlul asupra uneia dintre acțiunile mele. Aici putem vorbi și despre comorbidități, alte suferințe ascunse în spatele acestor comportamente alimentare, așa ca vârful unui iceberg. Dacă un om îmi vine în terapie și spune vreau să slăbesc, vreau să fiu mai atent cum mănânc, de multe ori descoperim și depresii ascunse sau uneori traume, abuzuri sexuale, fiindcă aici pot să fie și mecanisme inconștiente de protecție. Exact, chiar mi-am adus aminte acum că am citit despre un caz cu o fată care suferise un viol în adolescență și începuse să dezvolte o tulburare de comportament alimentar în urma căreia se îngrășase foarte mult, pentru că în mod inconștient ea a vrut să se facă neatractivă ca să nu mai existe riscul de a fi expusă unei alte traume. Într-adevăr, și iată cum uneori traumele ascund aceste strategii inconștiente de protecție, chiar și prin mâncare. Vestea bună e că putem interveni dacă ne dorim, dacă ne asumăm. Cred că ce este util să punctăm aici, că dietele nu sunt o strategie funcțională, să spunem. Fiindcă l-aș cita pe Oscar Wilde, singura cale de a-i rezista ispitei este să-i cedezi. Și la fel e o invitație de autoreflecție. Pericolul nu este mâncatul. În cazul bulimiei, pericolele sunt momentele în care ne abținem. Momentele de abstinență, fiindcă atunci pofta crește. Iar interzicerea creează o presiune, poate asupra acelui copil interior din noi. Rezistăm și la un moment dat iar năvălim și spargem frigiderul. Există mai multe tipuri de bulimie. Aceasta yo-yo, slăbesc, mă îngraș datorită acestor tipuri de diete. Aici principala strategie de intervenție ar fi să ne dăm voie, să ne permitem să mâncăm, dar introducând o disciplină, 3 mese de-a lungul zilei și cu siguranță știi și tu acele ziceri: dimineața ca o regină, la prânz ca o prințesă și seara așa mai ușurel. Mai ușurel. Sau ca un rege, ca un prinț și ca un cercetor. Dar totul intercalate în aceste 3 mese, sigur, combinate mesele și cu activitatea fizică și cu alte surse de plăceri. Vorbeam de o depresie ascunsă. De multe ori oamenii renunță la alte acțiuni, activități care le fac plăcere și se refugiază în mâncare. Putem vorbi și de acei clienții rubensieni aici, care au renunțat la hobby-uri, fiindcă este mult mai ușor, nu-i așa, să mănânci, mult mai gratificant, obțin plăcere imediată. Și
De obicei aici multe femei casnice se sacrifică, fiindcă singura plăcere devine frigiderul. Am putea să le numim chiar victimele căminului gol. Pierderea rolului, să spunem, de mamă, pierderea sentimentului acesta a fi util, copiii au plecat de acasă, poate sunt singură și mă refugiez în mâncare. Uite aici, la toată discuția asta și toate exemplele astea de efecte sau potențiale cauze, o întrebare pe care poate și-ar putea pune ascultătorii ar fi: cum știu că am o tulburare de mâncat, de alimentație? Care este limita? Pentru că pot să mănânc de plăcere ceva, poate să... Știu și eu, poate... Eu recunosc. Când îmi cumpără ciocolată, eu o mănânc pe toată într-o zi, pentru că nu pot să mănânci o pătrățică. N-ai cum să mănânci doar o pătrățică din ciocolată. Și atunci, care este momentul în care modul în care mănânc devine o tulburare sau devine motiv de îngrijorare? Suntem diferiți. Atunci va trebui să ne uităm fiecare așa, să ne asumăm. Probabil primul indicator ar fi, nu așa, kilogramele. Poate nu mă mai cuprind hainele, poate primesc feedback-uri de la ceilalți. Poate ies analizele prost. Colesterolul, însă primul pas ar fi ca eu să accept că am aici o dificultate în relație cu kilogramele în legătură cu mâncatul. Kilogramele nu ne mint. Noi ne putem autopăcăli așa, autoamăgi. Dar de fapt nu vin piticii noaptea să ne micșoreze hainele, să le coasă și să de le multe ori aud în terapii, dimineața îmi spun că astăzi o să mănânc corect, o să mă abțin, salată, peste zi pot încerca o salată și seara, după muncă, să mă ofer recompense, gratificări prin diverse alimente. Sau după ce se culcă copiii, soțul, casa se liniștește, sunt eu cu mine, mă apucă foamea. Și multe femei, mame, soții, poate o iau așa spre frigider, fiindcă, să recunoaștem, ne simțim bine când mâncăm. Unii dintre noi mai pot fi pofticioși și așa să dezvolte acel binge eating, să gustăm din toate. Aici trebuie să ne uităm și la comportamentele învățate în cadrul familiei, cum stăm așa cu toleranța la frustrare, cum stăm cu, să spunem, tăria asta, frâna de mână. Pot să mănânc o singură bomboană sau pot să mănânc toată cutia. Pot să iau o bucățică de ciocolată sau nu mă liniștesc până nu o termin pe toată. Da, dar aici, uite, vezi, mi se pare important de punctat faptul că, deși eu când îmi cumpăr o ciocolată și o mănânc pe toată, îmi cumpăr câte o ciocolată o dată la câteva săptămâni. Iată, ne uităm la frecvență. Ceea ce nu poate fi considerată o tulburare, ci pentru mine, cel puțin, eu o încadrez în categoria poftă, e bună, nu mi-ajunge o pătrățică și atunci o să mănânc toată ciocolata aia pentru că asta este ghinion. În ziua aceea. Din când în când astfel de permisiuni, să spunem, sunt funcționale. Dar dacă mănânc câte o ciocolată în fiecare zi sau beau câte o sticlă de Coca-Cola de 2 litri în fiecare zi, s-ar putea să avem ceva probleme. Deci și ăla, de fapt, este momentul în care, sau cum ne dăm seama că este o tulburare, este atunci când începem să percepem ceva la noi care ni se pare că este în exces. Este făcut prea mult și ne dăunează într-un fel sau altul. Să recunoaștem, ne simțim rău, da? Peste noapte, poate bila îmi dă de știre, poate am așa stomacul plin, indigestii, insomnii, stomacul ne transmite, cred că mai repede decât alte organe, ce nu este în regulă, dar sunt și aceste comportamente, să spunem, să ne uităm la frecvență sau la cantitate, cât mâncăm, cât de des mâncăm acel lucru. În terapii, așa cum și tu faci probabil, scanezi care sunt beneficiile acestui comportament. Când mănânci, de ce mănânci, care sunt nevoile din spate, da, poate nevoia de a te simți iubit, nevoia de relaxare, poate alte nevoi,
această poftă care intervine uneori și cu care sunt prieteni din copilărie când mi se permiteau multe și atunci nu am învățat să-mi autoreglez așa toleranța la frustrare. Cu siguranță știi despre acel test al bezelei. Ascultătorii noștri pot căuta pe YouTube testul bezelei. Mi s-a oferit unor copii posibilitatea de a primi o bezea acum și dacă rezistă, 2 peste 5 minute. Acei copii care au rezistat au avut performanțe profesionale mai ridicate decât cei care au cedat imediat acestei compulsii. Și ce-i drept este și cumva o excepție în rândul unor copii de foarte mult și de vârstă, pentru că unii dintre ei fiind foarte mici, ei n-au conceptul ăsta de primesc mai încolo, să aștept 10 minute. Nu, eu vreau acum, așa cum ai zis și tu, instant gratification. La 4-5 ani. Da. Dar să avem curajul să privim și către noi cât suntem noi de adulți. Cred că suntem mult mai puțin disciplinați atunci când ne încheiem rolurile profesionale de peste zi. Și de obicei acasă putem dezvolta aceste compulsii, fie în legătură cu mâncarea, fie cu alcoolul, fumatul sau alte dependențe, dar scanăm și ce lipsește din viața omului. Vorbeam de beneficiile și de nevoi mâncatului, dar și nevoi. Și acum când ai menționat viața profesională, mi-am adus aminte că sunt atât de mulți oameni care sunt în joburi care nu le aduc satisfacție și unde acceptă zi de zi abuzuri de la manageri și care sunt în pragul burnout-ului. Interesant că care... te-ai dus în partea aia, dar într-adevăr, mulți oameni pot să mănânce și fiindcă sunt stresați. M-am dus Poate în partea mâncăm mai că... mult și în preajma examenelor, junk food, da. Ne dăm voie, permisiuni. Dar într-adevăr, din păcate, mulți oameni mănâncă și pe stres. M-am dus în partea aia tocmai pentru că în ultima vreme am lucrat foarte mult cu oameni care sunt căpiați de mediul de la job și se simte în viața personală lucrul ăsta. Și iată că sursele suferinței noastre sunt în altă parte și, cum spuneam, comportamentul acesta de a mânca uneori compulsiv este doar vârful icebergului. Pot să fie dificultăți, probleme, să spunem, mult mai mari în spate. Poate nu am curajul să pun niște limite, să spun nu la locul de muncă, nu am curajul să-mi caut alt loc de muncă, fiindcă gândesc că, aoleu, dacă nu găsesc, cine mă mai angajează, am o vârstă. Nu am curajul să înfrunt un bully de la școală sau nu am curajul să îi spun tatălui sau mamei nu e ok cum te comporți și atunci iată cum refugiu devine mâncarea și modalitatea de a controla ceva. Într-adevăr, pot fi mai multe cauze, însă dincolo de aceste cauze avem nevoie și de această disciplină. Dacă ne dorim să slăbim eventual, cred că este o greșeală tactică, un mecanism de autosabotare intern atât timp cât ne focusăm și avem ca obiectiv să slăbim. Cred că obiectivul corect, așa cum știi și tu, este să ne schimbăm stilul de viață, de a avea mai mult autocontrol în ceea ce privește mâncatul, dar să și avem comportamente funcționale, alte modalități prin care să ne simțim conectați cu ceilalți sau să obținem și alte tipuri de plăceri, nu doar prin mâncare. Deci, în concluzie, avem nevoie să ne uităm în primul rând dacă comportamentul ăla este ceva care ne face nouă rău și pe care îl percepem pentru noi ca fiind dăunător, obiectiv sau subiectiv, să vedem care este nevoia pe care o avem în momentul în care mâncăm compulsiv și beneficiile pe care mâncatul ni le aduce și ulterior să vedem care sunt tehnicile pe care le putem aplica astfel încât să avem disciplină și un stil de viață sănătos. Într-adevăr. Și ca tehnici fiecare dezvoltăm sau putem învăța diverse strategii și aceea de a mânca într-o manieră mindful, în a fi în prezent în relație cu mâncarea, nu ne mai uităm la televizor, nu ne mai uităm pe un telefon, ci acordăm întreaga noastră atenție mâncării, da? Cum miroase, cum arată, gustul. Asta înseamnă să mănânc mai încet, mâncând mai încet, ajung la o stare de saturare, satietate. Creierul are nevoie cam de 5 minute
Asta sunt recomandate, nu? Ia o pauză 5 minute și vezi apoi dacă îți mai este foame sau nu. Și am mai citit o chestie la un moment dat, că dacă simți că ți-e foame și de-abia ai mâncat, bea niște apă, că probabil ți-e mai degrabă sete. Probabil aici va rămâne această invitație perpetuă, mai ales pentru noi, cei pofticioși, încă intru în această categorie. Și eu. Cum spunea cândva Buddha, observă când ți-e foame și observă când începi să mănânci, fiindcă ți-e poftă. Acolo cred că putem face diferența și să ne ajutăm când reușim să ne oprim, când ne satisfacem doar foamea și nu alte pofte. Deci, în final, să ne uităm exact la de ce mâncăm, cum mâncăm și ce putem să facem astfel încât să fie sănătos pentru noi. Dacă ne dorim asta. Evident, dacă ne dorim. Nu, evident. poftă bună, bucurați-vă de mâncare și nu așa, corpul vă va da de știre. Corect. Mulțumesc tare mult, Lucian, pentru încă o discuție insightful și să ne reauzim bine la următorul episod. Ai ascultat Psihologii la cafea cu Cristina Ursu și Lucian Negoiță. Ne vedem săptămâna viitoare cu un nou episod.